unii preferă într-un fel, alții în alt fel și se ceartă între ei pe Reddit sau pe alte platforme. Bună! Bun venit la o nouă lecție din cursul de programare pentru începători oferit de școala web.ro. Până acum am învățat ce este programarea, am făcut cunoștință cu o aplicație numită Miorița și cu o iță de pluș care vă face cu mâna, vă salută. Dacă nu ai văzut lecțiile de până acum, te încurajez să le cauți, sunt în descriere, un playlist complet și poate înveți câteva chestii noi. Azi ne vom ocupa de decizii, vrem să rulăm un set de instrucțiuni în funcție de o condiție și dacă acea condiție nu se îndeplinește să rulăm alte instrucțiuni. Așa că vom merge la miorița.școalaweb.ro, aplicația pe care o folosim dacă asta e primul video la care te uiți și nu te-ai uitat la celelalte. Ne ducem la lecții, la lecția 1 sau lecția a doua. Închidem instrucțiunile și ștergem tot codul pentru că vrem să luăm de la început, să ne uităm la scenariu, ne facem scenariul mai mare, să-l vedem mai bine. Să vedem ce se întâmplă aici. În acest scenariu avem Miorița care se uită la gard, dar gardul poate nu există sau poate există. Hai să scriem cele două seturi de instrucțiuni. În primul rând, instrucțiunea care o face să meargă atunci când nu are gard în față. Hai să facem să meargă o singură dată. Move. Asta va funcționa atunci când nu are gard în față. Evident, dacă rulăm din nou va merge, dar va porni de aici. Nu uităm să punem reset la începutul programului pentru a avea un program predictibil care pornește mereu din același punct și știm ce urmează să facă. Singurul lucru de care ne prefacem că nu-l știm va fi dacă există sau nu gard. Deci trebuie să facem programul care să funcționeze pentru ambele scenarii. Reset, putem să lăsăm și spații goale între instrucțiuni. Să ne gândim la ce s-ar întâmpla dacă Miorița are gard în față. Evident, nu poate să meargă, așadar move va da eroare. Hai să vă dovedesc. Da? Nu poate să treacă de gard. Dar, în cazul în care avem gard, comentăm move ca să-l avem păstrat aici, vrem să se întoarcă. Am învățat instrucțiunea turn right, care o face să se întoarcă spre jos, dar nu e suficient. Ce putem face? Fiindcă știm doar instrucțiunea turn right, nimic altceva, cel puțin oficial, putem să ne gândim ce s-ar întâmpla dacă s-ar întoarce de 2 ori. În final, se pare că va ajunge cu fața spre stânga noastră. Deci, poate o facem să se întoarcă de 3 ori. S-a întors de 3 ori și a ajuns exact în situația în care avem nevoie să fie pentru a merge mai departe. Așadar, rulând turn right de 3 ori, am ajuns să ne îndreptăm spre sus și mai departe probabil va fi simplu, se va duce în sus, se va întoarce spre dreapta și va merge până la iarbă. Bun. Deci avem două programe funcționale. Hai să comentez și hai să vedem cum le-am combina. Pentru a le combina vom folosi o instrucțiune specială și atât de specială încât e scrisă cu altă culoare decât ce am învățat până acum. Instrucțiunea if, și ca orice altă instrucțiune, are paranteze, dar de data asta nu vom avea paranteze goale, ci vom pune ceva între paranteze. Acel ceva va trebui să fie o expresie care este fie adevărată, fie falsă. Ce avem la dispoziție este o nouă instrucțiune, can move, care ne face să comunicăm cu Miorița. Adică o întrebăm pe Mioriță dacă poate să meargă în față și nu va putea să meargă atunci când are gard sau atunci când e la marginea stânei. Dacă poate să meargă, ne va spune true, adică adevărat. Dacă nu poate, false, ceea ce este fals. Fiindcă if între paranteze are nevoie de ceva care este fie adevărat, fie fals, putem folosi instrucțiunea can move.
Instrucțiunea if face ca instrucțiunea imediat următoare să ruleze numai atunci când condiția, adică expresia dintre paranteze, este adevărată. În cazul nostru, atunci când Miorița poate să meargă în față, deci nu va avea gard, vom putea rula instrucțiunea move. Și putem deja testa, păstrăm astea cu turn right și vedem ce se întâmplă. Dacă are gard, hai să rulăm în debug să vedem ce se întâmplă. Prima dată se resetează, apoi Miorița de la linia 3 se uită dacă poate să meargă în față, adică rulează instrucțiunea can move și ne va spune dacă poate să meargă în față. Să vedem ce ne va spune. A realizat că nu poate să meargă în față, așadar instrucțiunea move nu se va executa, dar se vor executa turn right de la linia 7 și de la 8 și de la 9. În schimb, dacă nu are gard în față, hai să vedem ce se întâmplă în modul debug. Se resetează, ca de obicei, analizează dacă poate să meargă în față, de la linia 3 instrucțiunea can move, a realizat că poate să meargă în față, deci va merge în față, se va executa move de la linia 4. Deci am văzut că atunci când avea gard nu a putut să meargă, nu s-a mai executat instrucțiunea 4, dar acum s-a executat. Mai departe, și asta e important, după ce s-a executat instrucțiunea sau nu, va merge mai departe și va rula următoarele instrucțiuni. Turn right și turn right. Da? Deci va executa instrucțiunea turn right de la linia 7, care o va face să se întoarcă. Dar noi nu vrem să se întoarcă. Ce putem face este să folosim o altă instrucțiune, deci învățăm o grămadă de instrucțiuni azi, instrucțiunea else. Asta este și mai specială prin faptul că nu mai are nevoie de paranteze, chiar nu avem voie să le punem. Și ce face else? Face ca atunci când condiția de la if, deci else se folosește mereu cu if, și când condiția de la if este falsă, se va executa instrucțiunea imediat de după else. Adică în cazul nostru, instrucțiunea turn right, prima dintre ele. Hai să vedem ce se întâmplă. Din nou, rulăm în modul debug. Se va reseta Miorița. Se uită dacă poate să meargă în față. Așadar, vede că poate să meargă în față. Deci se va executa instrucțiunea move. Și apoi se va trece la instrucțiunea turn right abia de la linia 8. Deci linia 7 nu se mai execută. În schimb, dacă aveam gard în față, rulăm în debug și vedem ce se întâmplă. Se uită din nou la linia 3 dacă poate să meargă, își dă seama că nu poate, așadar va rula instrucțiunea turn right de la linia 6. Deci a sărit peste instrucțiunea move și a intrat pe instrucțiunea de după else. Și se întoarce, ajunge sus. Dar acum avem o nouă problemă. Revenim la scenariul în care nu există gard și ne uităm ce se întâmplă mai departe. Am ajuns la concluzia că dacă are gard se va executa instrucțiunea move și se execută de la linia 4, dar apoi să vedem ce se întâmplă. Rulează instrucțiunea turn right de la linia 8 și din nou nu este ce vrem să se întâmple. Noi vrem ca toate cele 3 instrucțiuni turn right să se execute împreună. Cum putem rezolva asta? Folosind blocuri de instrucțiuni. Un bloc de instrucțiuni în limbajul pe care îl folosim aici și în multe alte limbaje este delimitat de acolade. Asta înseamnă că instrucțiunile dintr-un bloc vor fi executate împreună. Și ca să vă dovedesc că se întâmplă asta, hai să repetăm scenariul. Se resetează Miorița, se uită dacă poate să meargă înainte, poate, deci va merge înainte de la linia 4 și s-a terminat programul pentru că blocul de instrucțiuni de la else
nu s-a mai executat. În schimb, hai să vedem și scenariul cu guard. Miorița din nou vede că nu poate să meargă în față, se execută turn right de la linia 7 și turn right de la linia 8 și cel de la linia 9. Și totul s-a terminat. Da? Deci folosind acolade putem să grupăm mai multe instrucțiuni pentru a se executa împreună atunci când avem if sau else. Deci putem să punem un bloc de instrucțiuni, chiar dacă avem o singură instrucțiune, și după if. Deci avem voie să punem o singură instrucțiune într-un bloc. Și chiar poate arată puțin mai bine. Multe limbaje de programare au blocuri de instrucțiuni, dar nu la toate vom găsi acolade. La unele s-ar putea să găsim alte cuvinte în locul lor, poate begin și end, care aici sunt colorate diferit, dar pot să vă spun sigur că în acest limbaj nu înseamnă nimic. Sau mai există limbaje, precum Python, unde un bloc de instrucțiuni este delimitat de câte spații sunt înainte. Deci 1, 2, 3, 4 spații, acesta este un bloc și aici la else am pune 4 spații, eu apăs pe tab pentru a se pune 4 spații și ceva de genul ăsta ar funcționa într-un limbaj precum Python. Sau poate vei găsi cu 2 spații în unele cazuri. Dar în limbajul nostru, cum ziceam, putem folosi doar acolade pentru a marca blocurile de instrucțiuni. Chiar dacă nu contează numărul de spații înainte de instrucțiunile dintr-un bloc, este recomandat, pentru a avea codul mai ușor de citit, să punem un număr de spații și același număr de spații înaintea tuturor instrucțiunilor dintr-un bloc. Aici am pus 2, dar puteam la fel de bine să pun 4 și asta depinde de preferințele tale sau ale comunității de programatori care folosesc un anumit limbaj. Există inclusiv unele limbaje în care programatorii se ceartă între ei care este mai ok să folosim 2 spații sau 4 spații. Altă chestie la care se ceartă poate să fie unde să punem acolada. Putem să o punem pe linia următoare după if sau putem să o punem și pe aceeași linie. Din nou, asta e o chestie de preferință. Unii preferă într-un fel, alții în alt fel și se ceartă între ei pe Reddit sau pe alte platforme. Sau poate să fie chiar și așa, acolada de închidere pe același rând cu else și din nou, e chestie de preferință. Dar ce am face dacă vrem să gândim invers? Să facem prima dată la if, să ruleze atunci când nu poate să meargă, adică are gard în față. Deci, cumva am vrea să inversăm instrucțiunile, așa, și să punem o condiție care să funcționeze atunci când miorița nu poate să meargă, ceea ce se va întâmpla în multe cazuri. Pot să spun sigur că nu există vreo instrucțiune secretă can't move sau cannot move. După cum se vede, când am pus aici can't, nu mai este boldat textul, deci nu există acea instrucțiune. Am făcut special ca atunci când scrii instrucțiunea corect, exact așa cum trebuie să fie, se pune boldat. Dacă ai făcut orice fel de greșeală, nu mai boldat. Da? Deci există doar turn right și can move, dar există o sintaxă care face ca o expresie adevărată sau falsă să se inverseze. Când este falsă să devină adevărată, când este adevărată să devină falsă. Acea sintaxă este pur și simplu folosirea unui semn al exclamării înainte de expresia pe care vrem să o inversăm. Așadar, not sau semnul exclamării can move, citit de către programator ca și not, va face să se inverseze can move. Deci atunci când are gard în față, hai să vedem, în modul debug, se resetează din nou, analizează și nu poate să meargă înainte, deci se va întoarce spre dreapta.
Nu ne apare aici în consolă faptul că s-a inversat semnificația, dar vedem că se execută turn right de la linia 4, așadar acest if cu totul este adevărat. Condiția dintre parantezele lui if este adevărată. Și pentru că can move nu era adevărată, înseamnă că semnul exclamării a inversat rezultatul lui can move. Hai să vedem ce se întâmplă la cazul cu gard. Miorița se întoarce. La cazul fără gard, Miorița merge un pas în față. Recapitulăm ce am învățat azi? Bine. Foarte important este instrucțiunea if, care este atât de specială încât este folosită și în alte limbaje de programare. Deci nu este ca altele, ca turn right și move și ce am mai învățat, reset. Practic orice limbaj de programare are ceva asemănător if-ului, poate chiar if. De multe ori este chiar if. Deci trebuie să reținem că if are nevoie de o expresie care este adevărată sau falsă. Acea expresie poate să vină dintr-o instrucțiune. Vom vedea mai târziu că putem să folosim și comparații, ceva mai mare sau egal cu altceva, sau mai mic, sau diferit, sau egal, sau toate modurile de comparație. O expresie, nu neapărat instrucțiune, și însăși faptul că punem semnul exclamării și asta în sine este o expresie. Instrucțiunile de la if, fie că este o singură instrucțiune, fie că este un bloc de instrucțiuni delimitat cu acolade sau în alt fel, se execută când condiția este adevărată. Dacă nu este adevărată, putem să punem o ramură cu else, din nou o instrucțiune sau un bloc, și când condiția de la if era falsă, se execută acea instrucțiune sau bloc de instrucțiuni. Este ceva ce vei întâlni în mai multe limbaje de programare, nu doar acesta, este foarte comun. Alt lucru pe care sper să îl reții în urma acestui curs este faptul că e bine să scriem programe care acoperă toate scenariile. Nu doar cel pe care îl vedem, pot fi scenarii puțin schimbate, alternative. Deci trebuie să gândim programele noastre astfel încât să funcționeze oricând și oricare ar fi parametri. Sper că ai învățat ceva în urma acestei lecții și dacă ai nevoie de o provocare pentru această lecție este pur și simplu să o duci pe Mioriță până la pătratul cu iarbă și poate o duci cât mai eficient. Pot să spun sigur că există un mod de a o duce la oricare din pătrate folosind doar un if, fără să folosești else. Multă baftă! Pa, pa! Pa, pa!